mergem la muncă, că avem copii mici și noi ne milă de copii. Păi dacă o să ai unde să-l lași? Nu, n-am de unde să-l lași. Avem copii mici. Și copilul nu aveți cu cine să-l lăsați? Acum din ce trebuie? De ajutor să-l lași. Vreți un loc de muncă acum? Nu. Să dacă am copii? Și nu aveți cu cine să-l lăsați? Nu. Păi ne-a chemat aici, nu știți de ce ne-a chemat. Nu vreți să vă angajați? Nu ne angajăm, că avem copii. Eu 42. Și n-ați muncit deloc? Deloc. Dar de ce? Aveți probleme? Avem probleme cu piciorul, sunt cu aterită, sunt cu capul, sunt mai multe combinații. Soții aveți? Nu, sunt căsătorit. Martie 2018, bursa locurilor de muncă la Târgoviște, bursă dedicată exclusiv beneficiarilor de ajutor social. Autoritățile și-au propus să le găsească un loc de muncă, dar s-au lovit de un zid puternic, zidul Lenei. Pirandele s-au rugat de angajator să le trimită acasă, în timp ce bărbații au refuzat locurile de muncă pe motiv că sunt bolnavi. Ofertele nu s-au lipit de ei. Pentru a primi bani de la stat, trebuie să participe la astfel de burse și să presteze și muncă în folosul comunității. Însă cei mai mulți sunt scutiți cu adeverințe medicale. Nu s-au interesat deloc de oportunitățile angajatorilor și au cerut doar să primească o hârtie pe care scrie că și-au căutat de muncă. Octombrie 2018. Se prezintă raportul beneficiarilor de ajutor social la Colegiul Prefectural Dâmbovița. AJPIS anunță încetarea ajutorului social pentru 1812 persoane și suspendarea a 1265 de dosare, ca urmare a datelor provenite din teritoriu. Până aici, nimic anormal. Instituția și-a făcut datoria. 1265 suspendări ale dosarelor de ajutor social. 346 de dosare au fost suspendate în urma adreselor primite de la Inspectoratul Teritorial de Muncă. Situația nominală cu persoane din familie beneficiari de ajutor social care s-au încadrat în muncă, inclusiv cele care au plecat cu contract de muncă în străinătate. 916 dosare suspendate în urma dispoziției primarului, având diverse motive. 803 dosare din cauza lipsei efectuării orelor de muncă și 113 dosare pentru nedeclararea veniturilor, refuzul anchetei sociale, 3 dosare în urma adreselor primite de la Agenția Județeană pentru Ocuparea Forței de Muncă Dâmbovița, refuzul unui loc de muncă oferit sau refuzul de a participa la serviciile pentru stimularea ocupării forței de muncă. Da, ați auzit bine, doar 3 dosare au fost suspendate ca urmare a refuzului unui loc de muncă sau refuzul de a participa la servicii de stimulare a ocupării forței de muncă oferite de AJFM Dâmbovița. Pare incredibil, chiar ireal, în contextul în care asistații sociali vin cu sutele doar să bifeze prezența și apoi fug de ofertele de joburi. AJFM Dâmbovița se scuză că numărul a scăzut în ultimii ani. Prefectul județului se simte deranjat de întrebarea jurnalistului. De ce apar în statistici doar 3 astfel de cazuri? Asta vrea să ne întrebe, un subiect la modă acum. Câte ajutoare sociale plătim, câți refuză. E și la modă. Câți refuză un loc de muncă, câți aveam acum 10 ani la ajutor social. Acum, pentru că s-a modificat și legea ajutorului social, ne ajută și pe noi foarte mult. Începând cu 22 octombrie, pentru cei care refuză un loc de muncă cu participare la formare profesională, li se vor Vine și salvarea. Legea împotriva lenei a intrat în vigoare de luna aceasta. Refuzul unui loc de muncă oferit sau refuzul de a participa la serviciile pentru stimularea ocupării forței de muncă și de formare profesională oferită de agențiile teritoriale pentru ocuparea forței de muncă atrage încetarea dreptului la ajutor social. Se arată în lege. Reprezentanții AJFM Dâmbovița răsuflă ușurați. Au găsit motivația. Vidul legislativ de până acum. Cu noua lege vor putea lua măsuri drastice. Până acum situația era, dacă noi l-am încetat, venea cu un nou dosar, se putea înregistra fără niciun fel de problemă. Da? Din momentul acesta, doar după 12 luni. Legea prevede că pentru sumele acordate, beneficiarii trebuie să presteze lunar muncă la solicitarea primarului, lucrări de salubrizare, întreținere spații verzi, de întreținerea unor obiective publice, inclusiv activități de sprijinire a serviciilor voluntare pentru situații de urgență. În perioada ianuarie-septembrie 2018, în Dâmbovița au fost în medie pe lună 6.655 de beneficiari de ajutor social, pentru care statul a plătit peste 15.671.000 de lei, cu tot cu polițe de asigurare. În septembrie 2018 mai erau în Dâmbovița 6.069 de beneficiari, pentru care statul plătea 1.560.223 de lei într-o singură lună.